Bună, clipul de astăzi o să vă dau câteva idei de cadouri pentru cei mici. Sunt inspirate din ceea ce le-am luat eu copiilor pentru anul acesta. Clipul ăsta e bine să nu vadă copiii, da? Pentru că sunt cadourile pe care le vor primi ei de la Moș Crăciun. Am ales să le iau doar două cadouri celor mici, două cadouri mai importante așa, deoarece au primit de Moș Nicolae, au avut calendarele Advent unde cel puțin David a primit în fiecare zi o mașinuță mică, deci nu vrem să învățăm cu foarte multe cadouri, plus că o să mai primească probabil și de la apropiați, așa că le-am luat câte două cadouri fiecărui copil, mai substanțiale mă refer. Și noi am decis ca să le dăm un cadou din partea noastră a părinților, cu ocazia Crăciunului, și un cadou să-l punem sub brad de la Moș Crăciun. În clipul de astăzi o să vă arăt idei de cadouri doar pentru cei mici. Cadourile pe care le-am lui Marius o să le vedeți probabil când o să le desfac, o să facem un clip atunci, pentru că nu aș vrea să stric surpriza. O să încep cu David, care și-a dorit foarte mult, i-a scris chiar și în scrisoarea lui Moș Crăciun. O să vă las clipul aici în care am dus scrisoarea la poștă. Și el și-a dorit foarte mult un circuit din acela Hot Wheels. El ne-a zis cam cu câteva zile înainte de Crăciun, deci cam cu o săptămână, am căutat pe site-uri, nu am găsit nimic care să ne placă și atunci am fost repede în Pepco și am găsit un circuit, nu este Hot Wheels, este un circuit cu niște dinozauri și o mașinuță care funcționează pe baterii. El este mic, are 3 ani jumate, încă nu-și dă seama dacă este Hot Wheels sau alt circuit. Ideea e că el își dorea un circuit de genul. Așa că am găsit o alternativă mult mai ieftină și mi se pare că arată și mai bine și este mai mare, circuitul este mai mare. A costat, sper să nu greșesc, 55 de lei sau 65 de lei. O să vă las o poză aici. Este o poză orientativă pentru că eu deja toate cadourile le-am împachetat. Apoi, până să ne spună el ce își dorește, discutam cu Marius, tot așa am fost în Pepco, nu știu cu ce ocazie, apăruseră pe la sfârșitul lunii noiembrie, apăruseră jucăriile deja. Și plimbându-mă printre rafturile cu jucării în Pepco, i-am spus lui Marius, am văzut o mașină cu telecomandă, este la scară destul de mare, deci o mașină, nu știu, are vreo 20 ceva de centimetri, 30, cu telecomandă din aceea pistol. Zic, ce zici, crezi că o să-i placă lui David? Pentru că am avut experiență cu vreo 2 săptămâni înainte ca să ajung în Pepco, când am fost în parc și a văzut acolo un băiețel care avea o mașină de genul cu telecomandă și se juca era o pistă specială pentru mașini de genul și el a fost foarte încântat, a alergat după mașină, s-a dus chiar la băiețelul acela să-l roage, mă rog, pe limba lui să-i dea și lui puțin, bineînțeles că băiețelul nu a vrut, era un băiețel mai mare și așa. Și l-am întrebat dacă crezi că o să-i placă, ținând cont că m-a zis, a văzut-o pe aceea în parc. Și Marius a zis, bă, ia-o, că sigur o să joace, chiar dacă nu se joacă acum că e micuț, sau o să se joace probabil la primăvară. Și am luat această mașină. A costat 110 lei. Așa. Pe lângă circuitul și mașina despre care v-am spus, i-am mai luat un puzzle, că mai nou și-a descoperit plăcerea asta. I-am luat un puzzle cu Fugele McQueen, are 30 de piese, tot așa de la Pepco, a costat 10 lei. Mie îmi place ca pe lângă cadourile jucării pe care le fac și lui David și Ari să le cumpăr cărți. Mi se pare că niciodată n-au suficiente cărți. Și atunci am cumpărat Atlasul Lumii de la Răspundel Listețel
au așa o colecție mare cu tot felul de cărți interesante, corpul uman, planetele, dacă nu mă înșel. Eu am luat cu Atlasul Lumii pentru că el este încântat, după cum vedeți, de hărți, de chestii de genul ăsta. Și numai că mi-am luat o mică păcăleală, pentru că pe poză, o să vă las aici poză cu cartea despre care vă vorbesc, despre atlasul despre care vă vorbesc, și pe copertă apare și creionul. Este de fapt un creion electronic. Descarci de pe calculator, au ei fișierele lor de la Răspunde Listețel și îți descarci fișierul cu cartea respectivă. Și atunci tu, când atingi cu creionul anumite părți din carte, îți spune aici se află Africa, aici se află America sau ceva de genul. Și pe copertă o să vedeți că apare și creionul desenat. Eu neștiind că nu conține cartea și creionul. Creionul se cumpără separat. Am intrat pe internet și este stoc epuizat peste tot, pe lângă că mi se pare că are un preț exagerat. Într-adevăr, înțeleg că are funcțiile astea, înțeleg că poate fi folosit la fiecare carte, deci nu e nevoie să-l cumperi cu fiecare carte în parte, dar parcă 250 de lei este destul de scump. Am zis că momentan iau cartea, că o să o apreciez așa, și peste o lună, două, sau dacă chiar este interesat, o să-i cumpăr și acel creion. Pe lângă asta am mai cumpărat diverse cărticele, am făcut un haul cu idei de cadouri. O să-l pun la fel pe aici prin descriere, pe ecran, dacă mi-aduc aminte atunci când editez. Deci v-am spus, lui David astea am luat: circuitul acela, mașina cu telecomandă, Atlasul Lumii și puzzle-ul acela de 30 de piese și încă alte câteva cărticele. Probabil că o să filmăm și atunci când o să desfacă ei cadourile. Acum Ari are 1 an jumate, încă nu știe ce își dorește cu adevărat, încă nu are, să zic, descoperită o pasiune pentru ceva anume. Eu am încercat să iau ceva ce cred că ar fi în conformitate cu vârsta ei și, ținând cont că îi plac bebelușii, am zis că de ce nu un bebeluș. Și atunci am cumpărat un bebeluș cu diferite accesorii. O să vă las o poză aici, dar nu este exact ce am cumpărat eu, e puțin diferit, în sensul că cel pe care l-am cumpărat eu are un coș din acela de bebeluș, care se pun bebelușii nou născuți, are un costumaș și câteva, să zic, accesorii, cum ar fi un biberon, o cănuță din care bea apă, o farfurie, tacâmuri, ceva în genul acesta. Tot de la Pepco le-am luat, mi s-au părut prețurile cele mai ok, n-am vrut să mai merg în Jumbo din nou, pentru că în perioada asta este nebunie. Și atunci am găsit un Pepco fix ce căutam eu, ținând cont că e micuță, sigur o să aprecieze bebelușul. Și setul acesta a costat 85 de lei, un preț la fel, mi se pare un preț ok. Țin să menționez că iau foarte multe jucării de la Pepco, sunt calitative, prețurile nu mai spun, deci sunt cele mai ok prețuri pe care le-am găsit chiar și comparativ cu Jumbo. Deci, da, eu vă încurajez să dați o fugă pe acolo, dacă încă nu ați luat cadourile, să dați o fugă și prin Pepco. Ăsta este primul cadou. Al doilea cadou l-am luat de Black Friday. V-am mai spus eu în clipul acela în care vă prezentam idei de cadouri pentru Moș Nicolae. Am luat mai multe cărți, tocmai și pentru Crăciun, și în timp ce eu răsfoiam de Black Friday, scrollam pe un site cu cărticele, ea a văzut cartea aceasta cu prințese, cu ceva de fetițe și tot îmi spunea a mea. Și atunci eu i-am cumpărat-o în ideea ca să o pun sub brad de Crăciun. Așa. Și v-am spus, am la bebelușul acesta, cărticica aceea de fetițe, și am mai cumpărat o bucătărie. Vroiam sincer să iau pe cea de la Lidl, cea de lemn, dar mi s-a părut nu neapărat scumpă, că înțeleg conceptul că este de lemn, este mai trainică, mai estetică, mai așa, dar aia încă este micuță, probabil că nici nu o să știe ce să facă mare lucru cu ea. Am zis totuși să-i cumpăr și ei ceva, neștiind
ce să-i cumpăr pentru vârsta ei, mai ales că v-am spus, ea încă nu știe ce îi place. Și atunci am luat o bucătărie, este de plastic într-adevăr, asta e, a fost la un preț ok, 110 lei. Aceasta am cumpărat-o, vreau să zic că de luni bune, o văzusem în septembrie când am fost la munte. Am dat o fugă prin Pepco de acolo că le-am luat copiilor niște haine mai groase, plecasem cu haine prea subțiri și am văzut acolo bucătăria și sincer m-am gândit mai apoi, cred că vreo săptămână de zile, băi, de ce n-am luat-o, de ce n-am luat-o. Și la vreo 2-3 săptămâni am văzut-o și la noi în Pepco în București și bineînțeles că am cumpărat-o. Zic, băi, să fie acolo. Deci cam asta ar fi ideile de cadouri pentru copii. Am vrut să fie ceva totuși interactiv, să le și placă, bineînțeles. V-am spus, încurajez toate jocurile care îi ajută pe ei să memoreze lucruri, la dexteritate, spre exemplu bucătăria asta mi se pare ok pentru că o să învăț legumele și fructele, pentru că o să le punem acolo pe arangaz, o să le gătim, o să-și dezvolte dexteritatea pentru că o să amestece, o să pună sare, o să pună piper, o să pună apă. Deci cred că este o jucărie care o să ajute ea pe viitor. La fel, o să hrănească bebelușii, o să ajute din punctul ăsta de vedere. La David este mai greu pentru că el deja știe ce vrea și am zis că să merg mai mult pe jucării care îi plac lui, dar și v-am spus pe partea cealaltă cu puzzle-ul, da, care îl ajută la fel la dexteritate, memorie și alte laturi de genul, și cărțile, care n-ar trebui să lipsească. Mi se pare că cărțile se pot oferi la orice vârstă. Fie că ai câteva luni, sunt cărți din acelea tactile și poți să iei bebelușul o carte de genul. Deci cărțile se pot oferi la orice vârstă, chiar și adulților. Mi se pare că o carte este un cadou frumos. Da, deci cam astea ar fi ideile de cadou. V-am spus, nu suntem de acord să le luăm exagerat de multe jucării, pentru că nu se mai bucură de ele și așa mi se pare că nu o să se bucure cum ne-am așteptat noi părinții să se bucure și să se joace cu ele cum ne-ar plăcea nouă, dar totuși e Crăciunul, vrem să învățăm să primească, dar și să ofere și de aceea am decis ca, v-am spus, un cadou să fie din partea noastră și un cadou de la Moș Crăciun. Atunci David va primi mașina cu telecomandă de la noi părinții și circuitul acela îl va primi de la Moș Crăciun, pentru că asta a scris în scrisoare, iar Aria va primi bucătăria de la noi și bebelușul, pentru că asta a scris și în scrisoare, îl va primi de la Moș Crăciun. Noi ne-am hotărât ca pe 24 seara să ne oferim cadourile noi adulți între noi, deci eu lui Marius și Marius mie, și copiii să participe la chestia asta, să învețe că de Crăciun se oferă cadouri, nu doar primești. Și bineînțeles că o să le oferim cadourile care sunt din partea noastră pe 24, iar a doua zi de Crăciun ei vor desface cadourile care sunt de la Moș Crăciun și care au fost lăsate peste noapte când ei au dormit de la moș. V-am spus de ce facem asta, pentru că vrem să învățăm să și ofere și că atunci când oferi, ai și tu bucurie că ai oferit, dar și cel care primește. Și nu ne place ideea asta ca dimineața de Crăciun să desfacă foarte multe cadouri, pentru că nu se mai bucură de ele. Și am încercat anul trecut, am făcut chestia asta, nu ne-a reușit, a avut foarte multe, exagerez, a avut mai multe cadouri primite și de la unchi și de la bunici și atunci a fost o debandadă așa, cu cadouri desfăcute, cu hârtii, cu nici nu s-a bucurat, desfăcea unul, l-arunca, lăsa, deci nu. Și atunci am preferat ca pe 24 seara să ne oferim între noi cadouri. Bineînțeles că cadourile pe care le va primi Marius, o parte din ele vor fi oferite de către copii, ca să știe și ei că au participat cumva. Chiar m-a ajutat David când i-am cumpărat lui Marius un cadou, am ales împreună, i-am arătat și lui, m-am consultat cu el, în ceea ce privește una alta nu pot să dau prea multe spoilere. Așa, a participat și el și mi-a spus, da mami, e să luăm pe asta pentru tati, așa. Și v-am spus, le voi da și lor câte un cadou să-l ofere lui Marius.
și deci, să aibă plăcerea și bucuria aceea de a oferi și ei, chiar dacă sunt micuți, sigur o să le facă plăcere că sunt și implicați. Deci cam astea sunt, am vorbit cam mult, dar sper să vă ajute. Știu că mai sunt doar 2-3 zile până de Crăciun, dar sper să vă ajute. Dacă nu, cadourile se pot oferi și după sărbători, poate la anul o să vă ajute clipul acesta. Da. Eu vă rog, dacă vă plac clipurile noastre, vă rog foarte mult să ne dați un like sau dislike dacă nu vă plac, să comentați, să ne spuneți dacă trebuie să mai îmbunătățim ceva, dacă vreți un gen de clipuri pe canal, dacă v-ar interesa ceva despre noi și, bineînțeles, să nu uitați să ne dați un subscribe, pentru că asta ne încurajează să facem mai multe clipuri și așa știm că suntem apreciați și că ce facem noi aici chiar ajută. Vă pupăm, pe data viitoare!